Musone. Așa au poreclit oamenii acest Fiat 1100 ce provenea din mai vechiul 508C ori Balila 1100. De ce i-au zis așa? Simplu, pentru că față de modelul anterior avea o grilă mai înaltă și mai ascuțită, făcând ca mașina să pară că are botul mare. Automobilul era produs încă din 1937, însă din 1939 avea să arate așa și avea să mai fie în producție mulți ani, încetând a fi fabricată în 1953, după ce avea să mai sufere unele modificări inclusiv de ordin estetic. Automobilul era, după cum nu se putea altfel pentru Italia celor timpuri, o mașină mică de familie și a fost produs într-o gamă extinsă de caroserii. De altfel, modelul cu unele modificări era produs și sub denumirea de Simca 8. În cazul modelului filmat, avem însă o caroserie inedită, mașina fiind un cabriolet cu 4 portiere. Și mai ciudat decât că este o mașină deschisă care are 4 uși, este și felul cum acestea se deschideau. Toate acestea se deschid din partea din spate și nici măcar cele din spate nu au o deschidere de tip uși sinucigașe, cum se regăsește pe multe autoturisme din acea perioadă. Ori, numai și prin acest aspect, acest autoturism este o raritate deosebită. Pe lângă acest fapt, autoturismul era singura mașină pentru oameni, care era și o mașină pentru șoferi, cum se mai spunea în perioada, acest lucru arătând cât de plăcută era la condus în acei ani, în care mașinile erau departe de a fi ușor de condus, cum sunt în zilele noastre. Acest lucru se datora construcției oarecum neobișnuite, mașina beneficiind de o suspensie independentă pentru puntea din față, în timp ce pe spate găseai doar o punte rigidă cu arcuri cu foi. Alegerea avea să țină la momentul fabricației costurile de producție relativ jos, lucru apreciat de posesorul de Fiat al acelor ani. Totuși, această alegere tehnică de compromis avea să o facă o mașină ce oferea o plăcere la condus superioară altor modele, lucru care avea să conteze destul de mult. Formula tehnică de construcție era clasică, motorul fiind amplasat frontal, iar tracțiunea era asigurată de puntea din spate, la fel ca toate mașinile din vremea ei. Motorul era un 4 cilindri în linie, cu supape în chiulasă și răcirea se realiza cu lichid. Blocul avea 1089 de cm3 cilindree și genera 32 de cai putere la 4000 rotații pe minut. Totuși, datorită transmisiei și cutiei de viteze cu 4 rapoarte, mașina putea atinge chiar 110 km/h, o valoare foarte ridicată în acei ani. Spre o deosebire de alte automobile ce aveau să vină, aceasta se bucura de o caroserie frumoasă, specifică autoturismelor antebelice, având aripile în afara caroseriei, rotunjite și care oferea un caracter aparte. Botul impunător și strălucirea cromului îi oferea și acesta o imagine plăcută. Eleganța era subliniată și de dunga albă aplicată pe talonul anvelopelor, un vechi obicei al acelei perioade, în special întâlnit la mașini americane de peste ocean. Tot specific acelor vremuri, mașina avea să-și transporte roata de rezervă în afara caroseriei, la spate, într-un loc special proiectat pentru acest scop. Fiind un automobil deschis, era foarte potrivit zilelor însorite, poate un motiv în plus să te afișezi la șosea alături de o domnișoară drăguță și în mod sigur zâmbitoare, căci sigur așa s-ar fi simțit oricine în acei ani călătorind cu un astfel de automobil elegant și plin de stil prin Italia prăfuită a acelor timpuri.